Salutare tuturor! Astăzi ne vom juca acest joc care am uitat cum se numește, cred că plus 1 Speed Bee Escape, care mi-a apărut la recomandate și am zis, bă, hai să-l încerc pe videoclip. Și sunt călare pe albină și sunt la stage-ul, pot să zbor, pot câteva secunde să zbor aparent. Mi se pare că m-ai jucat un joc de genul, doar că era cu jetpack. Ia, ce am la Playtime? Trebuie să-mi iau aripi noi. Albine nouă, de fapt. Oh. Bă, dar eu vreau să trec de stage-ul ăsta, nu cred că am cum. A, ba da, am. Dacă e schema de aia de pe să stai și aici. E schemă. Nu trec de asta, clar nu trec. Ce e aici? A, să îmi cumpăr direct de aici albinele. Și am benzi de alergat aici, pe care presupun că ar trebui să stau. Și fac viteză mai ușor, adică pot să stau afectat. Doar că nu o să fac asta. Ia ca la Playtime ceva. 30 de win-uri. La cealaltă câte, următoarea cred că costă 250. Wow. Aici pot să merge și ca plus 1 keyboard escape. E tare. A, pe atunci e easy să treci. Dacă mai faci și schema asta. Am căzut ca prostul. Motorul albină m-a costat 150 cu 200. A, trebuie să dau gen grup și nu vreau asta. Aparent jocul ăsta e destul de plictisitor, să zic, la început, pentru că n-avansezi repede. Sau avansezi repede, habar n-am. Doar că trebuie să am eu grijă cu astea. Că recomandat level 21. Eu zic că n-are nimic. Pentru că are ceva. Nu văd pe unde aș merge, de aici, de acolo. Și de aici sunt bloc. Ia. 2000 viteză? Păi, cu ce mă ajută viteza? Că trebuie să fac level. Bă, nu uitați să dați un like și un subscribe dacă vreți. Și dacă mai vreți episoade cu Roblox, să-mi scrieți. Mamă, da. Mi era eu să cad ca prostul aici.
Nu cred că a mai fost nimeni. Nu se poate. Eu mai am atât de puțin să cad acolo. Să fac așa. Așa. Și acum așa. Bun. Iau albina asta, pentru care m-am chinuit puțin. Dar nu mult. Un pic. Uite că am trails. 50 de win-uri pentru primul. Pentru al doilea 500, aoleu, dar de ce ai mai băgat un 0 acolo? Ce avem în shop? Nu. N-am crezut niciodată că o să zbor pe albine și că o să mă ia jocul ăsta de prost. Uitați! Așa. Uite, să aștept să se încarce. Stați un pic. Așa. Ce? Mi-a dat-o gratis. Deci m-am dus până acolo degeaba ca să o iau. Bine, nu chiar degeaba, că am rămas cu banii. Dar să spunem că de sus am zburat. Aici te iau o mică pauză. Și aici. Și nu cred că are nimic. Wow. Apare, se poate și cu level 22 normal. Level 30. Pentru ce așa avea nevoie de atâta level. Sunt foarte ușoare astea. Nu tot 1000 de win-uri. Iau albina asta. E prea ușor. Stați. Gata. E mult prea easy. Dar ce mi apare la shop? Ce am? Ceva gratis.
Ah! Stați. Mergem târâși. Stați. Eu dau skip. Eu știți cum e. Atunci când vă enervează ceva, treceți. Ce se presupune că ar trebui să fac acolo? Pot să-mi iau altă albină? Dar stai că e scumpă. Atunci îmi iau asta de 5.000. Care îmi dă mai mulți de ăștia, mai mulți pași pe secundă, mai multă viteză. Că albine încă nu putem. Da, mi-a și dat 5.000 viteză. Așteptăm. Eu sunt mai șmecher, vreau să dau skip la toate. Da, eu vreau să mă risc aici. Așa, așa. Așa, bun. Așa și îmi iau albina asta nouă direct. Nu mai trebuie să fac două drumuri. Și în același timp îmi iau și... În același timp, poate peste o săptămână îmi iau și eu următorul trail. Prinde-mă dacă poți. Normal că poți că ești albină. Ce n-ai zburat? A căzut săracul. Dar aici nici nu mai trebuie să fac pauză. Și de aici mă duc. Skip total am mult. Nu e de bine. Ai! Pot să-mi dau rebirth. Am level 25 din 25. Max. Eu dau. Wow! Urechile mele! Stați că e jale dacă ne mișcăm. Ce albină am luat? Mi-a dat și că Glitter Bee. Ce e ăla? Ce Glitter Bee? Asta! Păi cum o iau de aici? Gata! Mamă, câți pași fac! Câte picioare de le fac pe secundă? 35, cred. Da, 35. Pleacă de aici. Marș! Păi stai, eu zbor mai puțin acum? Am albină mai bună. N-ar trebui să zbor mai mult? Din cauza la ce?
mă și ajută mult, poate la început. Că, stai că, dacă o pun pe asta, pot să zbor mai mult. Eu urmez pe asta. Fac niște tumbe. Și acum, stație. Trec de un level fără să mă mai opresc. Ne oprim aici pentru energie. Ce-i asta? Așa? Cred că s-a întrebat și el cum am reușit. Așa. Prima oară m-am oprit la 10k ăsta. Nu te întreba cum o fac, că nici eu nu știu. E pur și simplu magie. E magie cum poți să zbor așa de mult, în mai multe progres. Haide. Gata, m-am uitat acolo. Mamă, 500k, păi stai că eu pot să-mi iau și 3 la, și 3 la ălalt și pe celelalte două, cred. Așa. 1.000.000! Dar nu mă opresc aici. Cine credea că o să mă opresc aici, s-a înșelat. Oh. 5 milioane! Stai, aici nu mă mai risc. 5 milioane, gata. Ce albină pot să-mi iau? Asta și asta și asta de 10 milioane nu pot. Ok. Și iau și asta. Mă ajută mult. Pleacă albină de aici, nu mă omoră. Oricum ești o albină, pur și simplu, bine. Ca alte jocuri, am murit de la niște albine. Foarte proaste. Unele albine nu merită să trăiască. Te înțeapă fără niciun sens și n-are nicio logică. Ce ai făcut ca să te înțepe? Skip, mama, era să intru în ăla. Parcur profesionist în aer, zici că mă joc Minecraft și fac parcur în el. Dați-vă și voi. Facem pauză, nu înțeleg de ce o luam pe sus, când puteam să fac așa. Aveam probleme mentale. Acum, oprim aici pentru puțină pauză. Sutecada e puțin. Oricum eu trebuia aici să am foarte mult level, dar jocul a uitat că albinele zboară. Dar aici vreau să trec dintr-o bucată, să nu mai aștept să-mi fac stamina. Haide, du-te, așa. Haide, te rog, du-te. Așa, 10 milioane, stai acolo, cu minte că vin și la sper că nu mă ating laserele astea, că se cam mișcă și ăla. Nu știu cât level mi-ar fi trebuit, dar sincer nici nu vreau să știu. Stați că aici e gravă situația. Nu.
Cine nu știa de schema asta? Eu credeam că sunt mort. Deci, mai bine tac. Ce s-a întâmplat? Nici n-am înțeles. Sincer, mi-e frică să mă mișc din cauza urechilor mele. Și urechile voastre, că e pe clip. Sper că n-ați surzit și sper că nu ați fost cu un volum foarte mare dacă aveați căști. Și trecem mai departe. Dacă jocul ăsta are probleme, ce să-i faci? Vreau să fac cunoștință cu lava asta, dar nu acum, mai târziu. Încărcăm stamina și fugim, nu mai stăm. N-are sens. Oricum, știm că suntem morți dacă nu fugim. Trebuie să fii prost sau handicapat să o iei pe acolo. Clar nu deștept. Sau pro gamer. Și clar, nu știu ce a fost acolo, dar se pare că cu puterea lui Superman vom zbura. Era să fiu lovit din două părți. Dar de ce să stau eu acolo? De ce? Nu înțeleg sens. De ce aș sta eu acolo când pot să stau aici? Așa. Și fug. Și aici trebuie o încărcare. Și fug când mă țin genunchii și picioarele și plămânii. Poate. Nu-mi place ce văd aici. Aici e moartea. E moartea întruchipată. Sau urățenia. Aici am murit eu din cauza că am crezut că am murit. Și mi s-a adeverit vorba. Și prost eu că n-am luat-o prin margine. Ăsta e finalul hărții și iau 500 de milioane. Pentru asta m-am chinuit eu atât? Pentru 500 de milioane? Păi și a doua lume? Unde? Sau ăsta e tot jocul? Ce e aia de acolo? Ăsta e tot jocul? Dacă e ăsta tot jocul, păi acum cred că îl termin din prima. Dar nu are cum, uitați-vă că avem bilioane și ultima albină costă bilioane. Nu înțeleg. Se mișcă așa de încet bila asta încât cred că îmbătrânesc de 10 ori pe secundă când mă uit la ea. Câte stage-uri pot să ajung cu toată viteza mea? Cu toată stamina.
1 jumate! De final de episod vreau să mai termin o dată harta, să văd și eu prin ce am trecut. Am puțin nervi decât în alte jocuri. Nu știu cum aș mai putea avansa în jocul ăsta. Decât dacă îmi dau rebirth, o iau de la 0 în continuu. Să încarc stamina și energie. Cădem, ne spargem oasele și capul și gâtul. Spargem gâtul. Mai în față e teroarea mea. A fost. Da, stați, avem stage-uri. Stage 18, ia stai. Ce ia? Stai, unde sunt? Ca să nu mă duc eu ca să n-ajung eu la finală. De asta e pus să stai aici, ca să n-ajung eu la final. Bă, am dat 200 de milioane ca să am 500. Cred că am terminat jocul ăsta, nu sunt sigur, dar... Nu mai văd ce am de făcut, adică am aproape toate albinele, cu bani. Mai lipsește asta de 5B. Stai, aici nu costă 1B? 5B. Mai trebuie asta de 5B și aș avea toate albinele și după am viteză 85, level 55. Jocul ăsta nu era făcut ca să-l treci așa de repede, doar că uneori ești mai deștept, alteori ești mai prost, dar tot ce știu e că l-am terminat repede. Și nu mai am ce să fac pe el. Cred că ăsta e sfârșitul episodului. O să... Cine se joacă 31 de zile jocul ăsta? 7 zile, o săptămână. Ca să primesc asta. Păi eu cred că nici într-o oră am terminat jocul. Deci, nu știu. Dar nu pot să zbor. În fine, așa de final o să-mi dau rebirth. Să vedem discoteca. Și să ne mai spargem o dată timpanele. Sunteți gata? Sper că da, că eu nu sunt. Ați văzut că într-o milisecundă am ajuns la level 30? Da, cam acesta a fost episodul de astăzi. Ne vedem data viitoare. Pa, pa!